Bună seara, stimați telespectatori! Hristos a înviat, adevărat a înviat, să începem! Bună seara, îl am alături de mine pe ziaristul Victor Ciutacul. Să rămână, bine te-am găsit, mulțumesc mult de invitație. Victor, aș vrea să vedem niște imagini. Ca pisica, de ce vă ca pisica, de ce vă ca pisica, de ce vă ca pisica? O întrebare mai directă, așa, nu e roșie, dar e directă. Ești campion mondial la scuipat în direct? Ai chiar și o diplomă? Sunt mândru de diplomă, am muncit-o. Diplomă, scuipătorul numărul 1. Urmează întrebarea, cum reușești să faci asta în direct? Uite, o să spun ceva ce o să-mi atragă mulți scuipați. Spune-te, rău. Îmi place ciolacul de astăzi. Da. Revenind la tema noastră, rudele tale au fost mândre când ți-au văzut diploma de scuipător național? Și au început să râdă toate neamurile de mine. Păi, poate că ei sunt normali sau ceva. Bun. Cum te pregătești când intri în emisie? Nu-i nevoie să-mi exemplifici chiar acum, da? Voiam să știu la ce te gândești când te enervezi așa și începi să latri cu bale. PSD ca ciuma roșie, mama corupților, comuniștii și așa mai departe. Interesant moment. Și lătratul ăsta practic te-a scos din foame? Eram în semifoame. Acolo am început să ies din foame. A fost prima dată când nu m-a interesat ziua de salariu. Bravo! Așa ai ajuns vedetă, nu? Ca Bianca Drăgușanu. Nu putem fi vedete în același timp și eu și Bianca Drăgușanu. Hai mă, nu fi rău, că ești iau om. Hai, te pup și dacă ai un mesaj de încheiere, acum e momentul. Nu! Nu mai, gata, nu mai zice nimic, că mi-ai umplut și masa de... Doamne, iartă-mă! Hai că nu te mai invit, pe bune! Stimați telespectatori, la revedere, o să beau un pahar de apă cu lămâie, că am puțină grețucă. Ne vedem săptămâna viitoare. Victor, ciudată, nu e ciudată, e ciudată. Ciudată. Știți ce nu îi se usucă niciodată lui Victor Ciutacu? Gura, că am văzut ce bălos e. Păi, și-a avut invitat acum. Din acest motiv, el nu și-a cumpărat niciodată aspersoare acasă la el. Dacă vă spun ce gazon are în fața casei, vă spun, mare.